Bine v-am găsit la un nou episod în care o să jucăm Free Fire aici împreună cu Bobby. Așa. Și ca să încercăm să fim cât se poate de rapizi, o să-mi echipez așa. Și acum, Bobby, să începem să-i rupem pe fraieri. Sau să încercăm, nu promitem. Că am avut la un dat două faze care am ieșit odată cu fratele meu pe locul 1 la duo. Bine, el a murit. Mai nab, așa, pare Da, a murit chiar al 6-lea din meci. Și eu când l-am văzut că a murit, eram ceva din... Bă, dar cum ai murit? El a dat unul cu mașina peste mine. Când am auzit... Ascultă un pic, când am fost eu atunci cu tine, ai murit tu printre primii și pe am câștigat meciul cu 20 de kill-uri. Da, corect, mai știu. Și am dus meciul, deci am folosit tot meciul, încă mai țin minte. M4-ul, Scarul, Revolver. M4, mă, și eu ce-am zis? Aici de M4, am zici că e fetiță. Scuze. Ăsta, revolverul ăla cu lunetă. Și katana. Venea să zic maceta, nu știu de ce. Mă sună, iar și tu-i Dumnezeu. Tu ești? Mi-ai sunat tu? Nu, mă, ce ai? Încă nu intră un mesel, nu jur pe asta. Oricum. Și să vă explic. Și am luat locul. După aia, tot așa, am mai avut o tentativă cu Bobby. Am murit printre ultimii, știu. Parcă... Bă, nu, ai murit pe la 50. Nu. Acum câteva luni când te-am... Da. Nu ieri. Și așa să vă explic. Și ce a făcut Bobby? A murit printre al câtelea Bobby. 16-17? Așa. Printre 20. Să vă explic. Și când am văzut direct M4, ăsta Scarul, katana și revolverul. Și du-te, tată, rupe. Erai tu dincolo de moarte. Nu, mă, calmează-te. Oricum. Și... Era tu pe moarte și dincolo de căcat. Mă rog. Așa. Că am avut noroc. Oricum, am avut noroc. Adversarii au fost foarte nabi. Scuze, eu m-am dus. Vino și tu. Găsești o mașină și vino după mine. Ok, hai să zicem. Și ieri Bobby m-a cărat la propriu. Adică picam din 5 în 5 minute. Deci nu apucam să începem că... După aia pica la 50 și am câștigat meciul. Da. Da, bine. Ideea e că a fost la un moment dat cu Tuman. Nu mai știi atunci când eram în spatele tău și a început un dobitoc să tragă. Mă rog, nu contează. Mă țapul trepește. Da, știu. Așa. Și eu mor. Că efectiv mă dă pe jos și Bobby n-a avut când să reacționeze. M-a dat pe jos. Maru. Eu nu aici. Stai să-i unde fugi, mă, lovit nerciuma? Păi asta și fac, mai e unul. Ăsta pe care l-am rupt acum nici n-avea... Ce? Vino să mor eu! Ce ai, mă? Stai că am găsit o mașină de aia de indian, Acum! Zi-mă ce ai pățit! Acum ajung! Ai răbdare că ești departe. Am găsit și o mașină. Dă-le la picați! Nu mai las. Cum ăsta e chill? Acum ajung. Ești la 50, ești la 40 și 30. Nu. A venit nebunul! Am venit. De curiozitate, ia. Bă, lasă și mie câte ceva. Dăm cu AK-ul, că-mi place. Ia tu sniperul ăla. Ce
Hai mă că eu nu mă împac cu sniperele, ia-l tu. Știi că eu cu sniperul sunt forțat. Dacă găsești gloanțe de sniper, mi le dai. Stai mă, chill. Aici am găsit un butoi, nu o să-l folosesc. Bă, ai luat gloanțele de sniper, bă. Ce mă, că n-am niciun glonț de sniper? Nu, n-am niciunul. Am gloanțele de pistol, ca și UMP-ul. Tot. Noni! Aci! Capitan! Bă! Ajutor, pe jos! De sus, de sus, de sus! Bă, ridică-mă! Hai, să stai. Ajutor. Îmi dau cap. Da, nu mai vine. Mulți am, bro. Vine cam medkit. Nu sta medkit, că nu, am campfire. Am și eu. Dar nu pot. Stai, deja am băgat cele 3 metri. Hai, mă duc pe el. Zi. Noi au că... Frumos. Mai poți să mergi o dată, că n-am văzut. Ok, hai că vin. În urma ta. Oricum tu ești super bun. Da, a fost chiar foarte interesant cum i-ai dat ceva din... Sal fraiere, eu sunt viața. Păi știi că atunci când... de fapt, nu, mai bine nu. Atunci când se ia Filip de Sara, tu sparge, că ai fi... Bă, parcă filmă. O, mă, stai chill, nu dau spoiler. Filmă. Asta a fost ceva gen DC Sparta, acum ai sărit tu. Doar că în loc să ne arunce cineva, te-ai aruncat singur. Ce? Facem ambuscadă? Fac ambuscadă. Ce, mă? Fac ambuscadă? Adică? Da sau nu? Nu. Asta știu ce înseamnă, te arunci cu jeepul de pe pod. N-a mers, hai, urmă. Sau chiar, dacă tot avem tiroliană. Corect. Hai. Gata, trebuie să... Aici, sunt de trofee. Oh, hai, eu capul meu. Ce zic că ne-a lovit ăsta. Ce-ai, mă? Ai văzut stâlpul ăla? Da, nu mai știi când ai aterizat tu pe stâlpul ăla și zici că dacă sar de acolo mori? Mi-l lași mie, eu l-am văzut. Stai, mă, chill, ți-l las ție. Da, dacă... Noni, gloanțe. Da, n-am nevoie, îmi trebuie gloanțe pentru AK. Bă, ai găsit gloanțe de AK, că mai am decât un glonț de AK. Îți dau eu, vin încoa. Bă, strage. Îl văzui? Îi dau cu MP-ul. E jos. Hai. Nu-mi copă. Trebuie gloanțe de sniper. Am impresia că gloanțele pentru automata germană, am impresia că și alea sunt bune. Nu, ăla e la BSS. Eu am sniper de ăla. Uite, de ăsta. A, gata că știu. Aia pe care scrie sniper. Nu-ți dă. Ia-o tu. N-are nimic. Hai. Ia, poate mai găsim... Hai, mă, chill. Vezi te cu disc aici? Da, văd, s-au omorât ăștia pe capete. Nu sunt oroi. What? Ce cu ce-a dat? Sniper, cum a tras așa? What the fuck? Aveam full HP-ul. Și eu, what? Hacker. Cu două. Bă, frate, aveam full HP eu. Roșii, că nu știu. Alea roșii am impresia că le găsești rar. Le găsești foarte greu pe alea roșii. Alele noi din kill-uri, așa știam zona trecută. Ia stai să mă uit, că cred că s-au băgat doar o albastru. Frate, what the fuck, dude? Ce naiba, ăla sigur avea hack. Aveam full HP-ul. What the fuck, dude? Hai că am și eu câte ceva. Am azi. Stai un pic. Super, am mâncare pentru mâță, Bobby.
Pet? Chiri. What the fuck, am mâncare, bă. Nu mai am, gata. Abia aștept să iau pe asta. E foarte cute, da, și skin-ul de la level 6. E genial. Bun. Bobby. 20, ai grijă, avem doar o zi să luăm roșii. De pe 19 pe 20, în 5 zile se bagă alea roșii. Ok, fii antenă. Ca să ne mai calmăm. Hai să facem pentru toate, ale pentru tot, pentru tot, și pentru toate. Da, ok, dai ready. Ce mă, că nu ești? Hai mă, bine. Băgăm deșertul, mulțumit. Am impresia că da. Hai, dai ready, bro. Hai, îi dai ready. Asta o să fie ultimul match pentru că nu știu cât mă mai ține memoria de la telefon și mi-e frică să nu se întrerupe exact în mijlocul videoului cum s-a mai întâmplat în alte dăți. Da. Stai mă, chill. Bă, da, uite cum mai ești. Mă duc să-mi iau un cacao la mine. Dar ce, mă, ești sponsorizat? Nu, dar nu vreau și eu niște Nesquik, n-am voie. Ce Nesquik, mă? Cafeaua. Cafeaua, 3 în 1, bă. Cacao. Nu, să vă explic de ce, bă. Cred că am niște limbi. Bă, sponsorizatule! Am mama vreo 5-6 sucuri și ne-am deschis una seară și trebuie să fie pe aici, da, mai am jumătate de sticlă de Lipton de lămâie. Oh, bă, mi-ai făcut poftă. Te îngingie! Mai am cola. Bă, termină, sponsorizatule! N-ai că tu ți atragi sponsori în felul ăsta, dar eu mi-i atrag la anul. Mi-l atrag la Paștele Cailor, adică niciodată. Ai, ce ai verde? Termină, mă. Gata, m-am făcut minge. Și acum mă duc să dau gol. Am dat gol. Am dat 2 goluri. Bobby, am dat 2 goluri până acum, hai. Hai-mă cu bombe, tu vei. 3 goluri. N-ai dat 3, că te-a blocat, că m-au auzit. Ba da. Am dat 3. Am dovada pe filmare, să te uiți. Iar mă sună puță. Hai de mine. Bun. Bobby are niște... adică un om care mi-a furat și mie contul de Brawl la un moment dat și acum dă vina pe Bobby că-i prank. Dar nu-l cred nici. Sună, bă. What? Hai, bro, să termine video după aia. L-am pornit, turdule. Păi da, pe joc l-am pornit.